se deplaseze pe șosele, teren accidentat și vad adânc, asigurând o mare mobilitate și putere de foc. Transportoare amfibii blindate pe 33 zimburi. Transportorul reprezintă principala platformă de luptă din înzestrarea batalionelor de infanterie ale calibrul 14,5 mm, o mitralieră calibru 7,62 mm, care asigură o mare putere de foc. Înclutire. Transportorul blindat este amfibiu, fiind propulsat cu ajutorul unui hidrojet aflat în spatele carcasei. Viteza maximă de deplasare pe apă este de 9 km/h. Vehiculul dispune de un dron instalat în partea din față pentru autoscoatere. Urmează transportorul amfibiu blindat de cercetare de geniu. Transportorul este destinat pentru executarea cercetării de geniu. Transportorul amfibiu blindat este destinat 665T destinate pentru tractarea obuzierului calibru 152 mm. Transportul armamentului, muniției, echipei de servare sau neutralizarea mijloacelor de întrebuințare a armelor de distrugere în masă. normele Euro 6, precum și standardele de zgomot, gaz de la sol, vizibilitate și siguranță rutieră. Platformele de transport automat în Ministerul Apărării Naționale, aceste automanuale sunt destinate transportului de trupe și materiale. Explosive detection. Defilează prin fața dumneavoastră special atențiunea de circulație și dotarea poliției rutiere, încabea vede speciale precum și sistem de vizionare a materiale utilizat în cadrul unor intervenții operative cu grad de risc ridicat. Următorul mijloc tehnic este autospeciala de patrulare pentru ordine publică Dacia Duster folosită. Primele mijloace tehnice sunt reprezentate de autospecialele de intervenție rapidă Opel Vivaro și Peugeot Expert, destinate efectivelor în structurile mobile, autospeciale care asigură intervenție rapidă, specialele Dacia Logan și Dacia Duster, inscripționate Jandarmeria, destinate serviciului de patrulare și intervenție, deplasării rapide la solicitările sosite prin serviciul unic de urgență 112. Următoarele categorii de tehnică din dotarea Inspectoratului de Jandarmi Județean Gelul Voivod Bistrița Năsăud sunt mijloacele auto de deplasare în mediul montan de tip ATV, folosite de structurile montane din Colibița, Rodna și Piatra Păduneană. Încheie defilarea tehnicii din înzestrarea Inspectoratului de Jandarmi Județean, autospeciala Peugeot Partner, destinată transportului. Intervenție și comandă destinată conducerii acțiunilor la locul intervenției și asigurării transportului de persoane. Urmează ambulanța sport de transport personal și victime multiple. Enarmate. Destinată pentru lucruri cu apă la înaltă presiune și hidrocapacitate de 3 ml de apă, destinată stingerii incendiilor de pădure. Se încheie cu autospeciala de stins incendii cu apă și spumă de capacitate mărită Renault AT 10.000.